Dacă ți-aș spune că există un loc unde stâncile se scufundă în ocean, iar soarele strălucește 300 de zile pe an și unde fiecare apus pare pictat de un artist portughez, ai vrea să mergem acolo? Ei bine, pregătește-te, pentru că pornim spre Algarve, perla sudului Portugaliei. Într-o seară de octombrie am plecat din Belgia cu inimile pline de entuziasm și cu bagajele pregătite pentru aventură. Am decolat spre un vis mediteranean, Faro. În mai puțin de 3 ore am simțit deja aerul cald parfumat de sare și portocali. Algarve ne aștepta. Faro, capitala regiunii, e o poartă către o lume paralelă, cu străduțe înguste, pavate cu piatră albă și care te duc spre orașul vechi, un loc în care timpul pare să fie încetinit. Am pășit prin Arco da Vila și am ajuns în fața catedralei Se. De sus, din clopotniță, panorama este uluitoare. Lagunele Ria Formosa se întind până la orizont ca o pictură în nuanțe de verde și albastru. Ria Formosa. Da, acolo e aeroportul. Buenos días o buena dimineața. Ah, super! Sí. Pues aquí estamos con Cozinha das Ilhas, una pastelería, restaurante. Ne-am bucurat de un mic dejun iberic și am avut plăcerea să-l întâlnim pe Artur. But all people is welcome, really. Yeah, we really enjoyed the breakfast at your place. Thank you very much. Thank you very much. Obrigada. Cu plăcere, cu plăcere, cu plăcere. Mulțumim. Mulțumesc. Drumul ne-a dus către est, la Tavira, o bijuterie a trecutului și inima spirituală a regiunii. Am urcat pe zidurile vechii cetăți și am privit acoperișurile roșii și am ascultat liniștea râului Gilao. Lăsăm în urmă Faro și mergând în drumul nostru spre Lagos, facem o scurtă oprire în Albufeira, care este opusul localității Tavira. Care e impresia pe care ne-a lăsat-o și de ce n-am revenit vreodată în Albufeira, am să vă spun într-un video separat. Cu doar câteva imagini din Silveș și cu speranța că vă vor trezi interesul să vedeți un clip despre acest loc, ne continuăm drumul către Lagos. Lagos e un oraș frumos unde am fost cazați o săptămână și pot spune că este vechi și nou în același timp, vibrant, tineresc și artistic. Dar adevărata comoară e la marginea orașului, Ponta da Piedade, stânci sculptate de vânt și de ocean, arcade naturale și ape care par iluminate din interior. Serios acum, dacă ai ajunge aici, ai crede că natura are propriul său arhitect. Privește imaginile și spune-mi cum ți se par. Așteptăm părerile voastre în comentarii. Și asta nu e tot, că am să vă iau cu mine la capătul Europei, la Sagres și Cabo São Vicente.
Europa începe aici. Și-au descoperit-o mulți alți turiști în urma noi. Uite câte coadă e. Sperăm să meargă repede. Și aici, la capătul lumii vechi sau începutul Europei, avem plăcerea de a le cunoaște pe Viorica și Tatiana din Republica Moldova, pe care le veți cunoaște și voi în videoul dedicat acestui colț de lume. Bine, bine. Ne bucurăm și noi măcar de lângă prieteni cum stăm. Și apoi cel mai sud-vestic punct al Europei, Cabo São Vicente. Vânt puternic, valuri uriașe și un far solitar care veghează spre infinit. Aici pur și simplu simți că ești la marginea lumii. Exact cum se simțeau navigatorii portughezi acum sute de ani când au îndrăznit să sfideze orizontul. După atâta dramatism, Alvor ne-a întâmpinat cu liniște și culoare. Un fost sătuc pescăresc, acum parțial invadat de turiști, încă păstrează autenticitatea locului. Cu siguranță merită vizitat. Și călătoria noastră continuă și am plecat cu barca de-a lungul coastei într-o experiență care îți taie respirația, cu peșteri secrete, golfuri și ape translucide și apoi momentul mult așteptat, Grota Benajil. Această peșteră este pur și simplu magică. Este uriașă, cu o înălțime de 500 de metri, deschisă spre cer, unde soarele intră ca printr-un vitraliu natural. La ea se poate ajunge și de pe țărm și n-am rezistat tentației de a încerca să o filmez cu drona. Îi salutăm pe această cale pe Anca și Lucian, protagoniștii noștri din filmarea cu drona. Iar punctul terminus al călătoriei noastre de astăzi este Praia Marinia, considerată cea mai frumoasă din Europa. Îți mulțumim că ne-ai fost alături până aici și acesta este doar începutul. Urmează clipuri dedicate fiecărui loc din călătoria noastră și povești detaliate din Faro, Tavira, Lagos, capătul Europei și, evident, Benajil. Așa că dacă vrei să descoperi Portugalia pas cu pas, abonează-te, apasă clopoțelul și vino alături de noi în următoarele aventuri. Mersi!